Bun chat, deci avem aceste două foarte frumoase colete. Poate vă întrebați care este faza cu aceste colete și poate vă întrebați din ce cauză n-am făcut niciunul dintre și așa. O să-l fac acum. Ciao chat și bine vă regăsesc aici foarte frumos la un nou unboxing. Păi băieții, aseară, după cum v-am spus, eu nu mă simțeam cel mai ok, fiindcă eram foarte obosit și până la urmă nu m-am simțit foarte bine. Acum mă simt foarte fresh, mă băieții. Au venit aceste două colete, poate vă întrebați care este faza, vă întreb, hai că vă spun până la urmă. Sunt două inele, după cum poate unii dintre voi știți o parte în momentul ăsta, fiindcă m-am trezit și de genul, nu am inelul pus by the way. Asta este o mini rană, să spun așa, din cauza că tot scot inelul și l-am pus și etc. Dar de obicei pe acest inel, pe acest deget inelar, dacă nu mă înșel, port un inel. Și astăzi mi-am mai comandat de pe AliExpress încă două și au venit după vreo fucking una sau două luni. Sper că n-ați văzut ceva adresă. Au venit aceste două inele de pe AliExpress, l-am luat și etc. Am dat super puțin pe ele by the way și asta o să le deschidem. O să trebuiască să... practic să le tai cu farfeca și etc. Așa că o să pun aici o mică pauză la filmare și by the way, da, iarăși sunt pe covor și etc. Filmez așa deoarece în camera mea nu mai e frate meu, dar în sufragerie în continuare sunt părinții mei și se uită la televizor și etc. Dar pe biroul din camera mea, practic, este foarte multă dezordine și de altfel și pe păduțul la unde am făcut unboxing la acest GoPro cu care filmez fix în momentul ăsta. Este destul de multă dezordine, fiindcă am dormit eu pe acolo și etc. Așa că rămâne să filmăm aici. Ce știe, poate ăsta o să fie următorul cadru, să spun așa, sau viitorul cadru, sau în fine, ați înțeles voi ideea unde o să fac unboxing-urile. Vedem, nu știu cine știe, dar oricum camera asta de obicei este destul de liberă, deci da, o să pot filma GoPro și mai îmi pare rău că vedeți pe acolo prin stânga cutii, dar na, nu vreau ce face. Hai să ne mai lungim atât cu vorba și să deschid ambele colete, practic să vedem care cum îmi vine. Na. Bun mă băieții, deci le-am și deschis după cum se vede. Hai să vedem cu care să începem. Hai să începem cu asta, fiindcă mi se pare ceva mai micuț. Ok. Oh my god, boy. Mamă, cum arată. Bă, trebuie să-l desfac și pe ăsta. Deci este extrem de mic. Și hai să vedem, cred că este băgat la fel și ăsta. Trebuie să, hai să vedem dacă putem să-l scoatem de aici. Da, hai că putem. N-are cum să nu. Mă băieții, mă, că am putut. Și practic are o chestie asta și ăsta, ia uitați-l. Pam frumos și pe ăsta. Mamă, cum arată, ia uitați-l, mă băieții. 3 secunde mai apăs eu cum mi se închide GoPro. Păi ce arată prea bestial efectiv. Și hai că revin după ce le și deschid, practic, fiindcă pe ăsta trebuie să-l deschid cu farfeca și de genul. Și după cum știți, na, practic, ieri am filmat videoclipul ăla, acum nu știu când o să-l postez. Nu o să-l postez azi, na, ca să înțelegeți cam care-s ideea, ca să fie perfect timing, să spun așa. Să zicem că astăzi, nu mai știu ce zi e, dar astăzi, da, 3 februarie și ieri 2 februarie am filmat și etc. O să le postez cum mai târziu și așa, dar, na, hai să desfacem. Să le desfacem de fapt. Bun, hai că le-am și desfăcut. Ok, sper să-mi și încapă pe deget dacă e. Hai să vedem, l-am scos, hai că l-am tăiat destul de ok și pe ăsta de altfel. Ia uitați-mă băieți. Deci ăsta are un fel de formă, nu știu cum spun, mă, este și pe... văd că este și pe... Bă, sper că nu e din ceva plastic, sper că nu mi-a luat țeacă și sper că este din... Ăsta pare, sincer fiu, ăsta pare ceva mai solid. Și ăsta pare ceva, nu știu, zici că e făcut din ceva plastic sau ceva de genul. Nu știu dacă... Nu știu, pare, sau dacă e să fie făcut din ceva metal, este făcut din ceva metal foarte, cum se numește, foarte, nu-mi vine acum în minte cuvântul ăla, foarte slab ca și cum, foarte ușor, așa, nu slab, ușor. Și cam așa arată, mă băieți, după cum vezi, sunt foarte multe cranii pe aici, pe acest inel. De altfel și pe ăsta sunt la fel de multe crane, dar practic cam așa arată. Foarte mișto. Și hai să vedem dacă reușim să le punem pe deget, fiindcă nu mai știu, sincer să fiu. Cred că ăsta vine așa, dacă nu mă înșel. Hai mă că mă încap, ești nebun. Ăsta cred că venea așa, dacă nu mă înșel. Deci cam așa arată, mă băiții. Îmi stă enorm de bine. Să sperăm acum că îl putem și scoate. Dar oricum îmi stă, e ok, e destul de ok. Îmi stă ok pe deget și deci pe ăsta nu mai știu pentru care l-am comandat. Cred că pentru degetul ăsta, deși e destul de măricel. Ok, nu știu, o să văd eu, fiindcă nu mai știu sincer și pentru care degetele am. Dar oricum ăsta este destul de măricel, deci cred că o să mă încapă ori pe degetul ăsta,
ori pe unul din degetele astea, fiindcă după cum am zis nu mai știu care pentru care l-am comandat, cum ce am făcut nebunie pe chat. Dar oricum, în idee îmi place, cel puțin ăsta îmi place cel mai mult. Ăsta e meh, e ok, dacă era dintr-un material, să spun așa, mai strong, cred că îmi plăcea și mai mult, dar în mare parte cranele astea de pe el, nu știu dacă le vedeți voi foarte, foarte bine. Apropo, pare rău numai că sunt în pijamare. Cum se numește, arată foarte, foarte mișto. Craniile astea sunt foarte, foarte bine. Sper că n-am spus schelete din greșeală mai devreme. Bun, ceaci, cam acesta a fost și acest unboxing. Să vedem dacă o să ne mai vină ceva colete. Nu cred că ar mai trebui să ne vină ceva colete ca să mai facem unboxing. Dar oricum, cam asta a fost acest videoclip. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți unboxing-uri să vedeți și Sherlock Steve pe acest canal, poate facem și ceva serie cu unboxing-uri, deși avem practic deja o serie, avem acolo un playlist pe canal. Dar oricum, dacă mai vreți videoclipul ăsta în continuare, nu uitați acolo de un like, de un share și de un subscribe. Aș aprecia foarte, foarte mult, băieții, am Vlog Steve de data viitoare. Ciao les!